găsit, dragi prieteni! Iată-ne din nou aici la Psihologia în viața ta. Eu sunt Elena Dobre, psihoterapeut sistemic de familie, cuplu și copil. Alături de mine, invitatul permanent Teddy Creștin. Îți mulțumesc, Teddy, din nou. Cu plăcere, oricând, să-i dăm drumul. Despre ce vorbim? Despre ce am hotărât noi că vorbim? Gelozie, un subiect atât de des întâlnit și atât de problematic. Da, am spus noi gelozia pe muchie de cuțit. Oare ce să însemne asta pentru un cuplu, da? Când încă de la începuturi se confruntă cu această gelozie? Încotro merge acel cuplu? Merge într-o direcție de echilibru, de dezvoltare individuală, astfel încât acei oameni, acele două personaje vor reuși să ajungă cu adevărat la împlinirea lor ca oameni, ca femeie, ca bărbat, apoi ca relație de cuplu, împreună și cu a treia personificare, să spun așa, gelozia, până când moartea ne va despărți și moartea să fie blondă, nu? Sau cum? Da, era ca și caricatura aceea dată de Freud, că întotdeauna în pat sunt 4 persoane. Ea, fantezia lui, fantezia ei. Cred că în gelozie întotdeauna este un trio, dar nu un trio frumos, e un trio în care împreună cu cuplul există și un monstru, acela numit gelozia. Dar hai întâi să trecem în 2 minute prin teorie ca să ne putem aplica la practică, că teoria nu e partea noastră forte. Ok. Și practic ar trebui să facem o emisiune despre emoții, că tot vorbim inteligență emoțională, emoții. Există emoții de bază, cele cât 7, 8, nu știu cât 9 emoții de bază, iar emoții complexe care derivă din acele emoții de bază. În principiu, gelozia este o emoție complexă. Despre emoțiile de bază, acelea care nu pot fi trucate, care sunt internaționale peste tot și au fost studiate și la oamenii din Papua Noua Guinee și în Africa și în America. Vom vorbi într-o emisiune separată, sunt foarte Ekman, că se ocupa în studiul emoțiilor de bază, exact. Emoțiile complexe derivă. Emoțiile complexe sunt foarte multe pentru că poți să faci din 8-9 emoții de bază în diferite proporții foarte, foarte multe cocktailuri. Ok. Și asta ține și de tipologia fiecărui individ care formează acel cuplu, care ulterior se identifică cu gelozia sau că o practică sau că o primește, da? Iar gelozia este o emoție complexă, în care, bineînțeles, sunt mai multe manuale care să spună că și puțin din aia și puțin din aia, pentru că sunt și mai multe tipuri de gelozie, deși noi ne concentrăm, primul lucru ne vine gelozia din relație și gelozia sentimentală. Dar există și o gelozie care merge vecină cu invidia, pe colegul de muncă, gelozie exact. Dar, sigur, prinde o doză, nu știm exact în ce doză de frică, de furie, de tristețe, de pierdere, de abandon, de umilință, adică e un cocktail foarte, foarte complex și ca orice emoție și ca orice lucru în psihologie, pe o scară de la 0 la 10, în anumite proporții este sănătoasă. Da, este foarte ciudat, ca și frica, ca și tristețea, ca și durerea. Dacă vorbim pe o scară de la 0 la 10, trebuie să ne gândim că 0 și 10 nu sunt bune dintre ei, sau chiar și 1 și 9. Pentru că, nu știu, vorbim de o emoție gen frica. Păi da, dar un om care ar avea 0 frică ar fi practic un om care n-ar putea să trăiască într-o societate, care ar trece pe roșu, ar face toate lucrurile, pentru că pentru el n-ar exista niciun instinct de conservare, exact. Pentru că, exact, ar vinde droguri, că pe el nu-l prinde nimeni, ar face numai tâmpenii pentru că ar avea grad de frică 0. Deci un grad de frică de 2 sau 3 este un grad de frică decent pentru a menține societatea. Cum, evident, un grad de frică 9 sau 10 este patologic și este incompatibil cu supraviețuirea. Aproape. Iar când vorbim de gelozie, la fel. Dacă vorbim de o gelozie de 1, 2, poate chiar 3, este ok, pentru că într-un cuplu trebuie să existe acel instinct de posibilitate, aceea nu e o chestie în care gelozia e la 0, în care efectiv nu
Dar peste un anumit nivel, evident, este nocivă, este acel monstru pe care îl vedem, că vorbim de gelozie de 8, 9, 10, nici nu mi-o pot închipui, în care, evident, ea roade, încetul cu încetul roade relația, o erodează și, din nefericire, trebuie să fim conștienți că un nivel înalt de gelozie, până la urmă, va termina relația. Bun. Acum, cum arată tipologia partenerilor considerați geloși, care pun în practică acea muchie de cuțit în interiorul relației lor prin intermediul acestei gelozii? Ce îi determină pe acești parteneri să meargă în acea direcție extremă? Uite, ca de obicei am să-ți mărturisesc că eu nu mă concentrez foarte mult pe cauze. Evident, sunt importante, nu poți să treci peste ele, să le ignori, dar nu stau foarte mult în ele. E bine ca oamenii, în primul rând, să conștientizeze gelozia și faptul că manifestările lor nu sunt benefice pentru ei, în primul rând. Nu... Și evident, pentru cuplu, pentru ceea ce își doresc ei. De exemplu, hai să ne concentrăm mai mult pe partea de cuplu, pe rezistența relației, pe prelungire. Ei, bineînțeles că va avea un efect invers. Dar faptul că să ne concentrăm foarte mult, că au avut tulburări de atașament, că în copilărie au dezvoltat teamă de a fi părăsiți, de a nu li se răspunde afectiv, că vorbim de pierderi. Eu mă concentrez mai mult, deși, într-adevăr, este util să fiecare să intre în acel moment de meditație, de reflexie, în care să conștientizeze sau să aducă anumite explicații. Dar, în mare parte la cabinet, mă concentrez pe soluții și pe cum ne putem mobiliza către soluții. Pentru că ceea ce doresc pacienții mei, doresc au anumite scopuri. De exemplu, îți dau un exemplu, relația să fie cât mai tainică, să dureze cât mai mult, persoana iubită să fie cu ei. Și atunci, pentru cuplu, pentru acea legătură terapeut-pacient, eu mă focusez mai mult pe a folosi, după construirea încrederii, acea legătură pentru a ne focusa pe schimbare, pe obiective, pe ce vrem să facem. Am conștientizat că gelozia nu este benefică? Bun. Cauzele pot fi multiple, putem vorbi mai mult, dar cum am vrea să transformăm acea parte de inteligență emoțională, de transformare a emoțiilor, de folosire a forței emoțiilor pentru scopuri benefice. Ok. Păi n-ai zis tu, Teddy, că atunci când partenerii se focusează pe trăinicia relației, mai mult distrug relația? De ce am început așa? Tocmai să dăm viață acestei emisiuni, pentru că fix așa simt și partenerii, da? În cabinet, sunt sigură că și ție ți s-a întâmplat, să ai parte de scene fix de gelozie. Ce se întâmplă de apare fix în momentul în care oamenii ăștia vin la terapie cu tine, la tine. Din experiența mea de cabinet, extrag așa, că foarte mulți oameni, da, nu putem generaliza, nu pot generaliza, în schimb, pot spune așa, că foarte mulți oameni ajung să acceseze comportament al geloziei, pus în practică, pus în scenă în mijlocul relației lor, în orice moment care pentru acea persoană geloasă, da, să denumim personajul, acea persoană geloasă întâlnește o situație care apasă butoane sensibile, așa cum le spunem noi, care sunt în strânsă legătură cu individualitatea acelei persoane. Nu au legătură comportamentele de gelozie cu
partenerul că a stat pe canapea lângă cutărică. Nu este despre acea persoană pe care o gelozesc, Corect. ci este în strânsă legătură cu acele butoane sensibile ale mele. Ce spune asta despre comportamentul meu de gelos? Da? Spune că parteneriatul dintre mine și persoana iubită este pus în pericol de către o terță persoană. Discutăm despre gelozia de cuplu. Din nou, este o viziune distorsionată. De fapt, ce vezi tu? Da, hai să facem un alt exercițiu. Este acea persoană plăcută ochiului meu? Da. Simți un pic de invidie cumva? Da. Ce aduce invidia? Păi ia uite ce bine arată. Vezi cum oamenii răspund fără să-și dea seama la întrebări? Arată bine. Ceea ce spune despre mine prin acest răspuns spune că eu nu am suficient de multă încredere legat de felul în care arăt. Nu-mi place mie de cum arăt. Asta spun. Nu n-am spus asta, că eu arăt bine. Vezi negarea? Aici se duce bătălia din punctul meu de vedere, care, da, într-adevăr, mă uit către cauză. Ce determină apariția geloziei? Da? Și atunci, acele puncte sensibile, blocaje, butoane sensibile, blocaje, cum vrei să le spui, sunt necesari de analizat împreună cu acel cuplu. Când se întâmplă să apară gelozia? Am spus că vom vorbi practic, da? Se întâmplă să apară gelozia atunci când mă aude că vorbesc cu o colegă la telefon, după ce am închis telefonul, trântește și bufnește, se duce în fundul casei și începe și bolborosește, pentru că în față nu-mi spune, mă duc după ea și o întreb ce se întâmplă, care-i problema, de ce bolborosești, ce te supără, și începe și aduce acuze, odată nefondate, dar mai mult decât atât, care mă fac să simt respingere. Da? Ăsta este tabloul prezentat de unul dintre cupluri. Corect. Cum vezi să funcționeze acești oameni din moment ce ei se uită direct către persoane din exteriorul cuplului lor și atunci când ei sunt bine, sunt ok, până când apare o altă persoană. Când apare o altă persoană, este cu stop-joc. Sunt alte cupluri care funcționează din prima gelozie, apoi nu mai există apariția altei persoane, dar trăiesc, supraviețuiesc, adică își pun în supraviețuire gelozia prin prisma reproșului. Lasă că știu eu, lasă că n-ai făcut asta atunci. Ce crezi, că eu știu ce faci tu când pleci la muncă? Că poți să faci același lucru care l-ai făcut chiar și de față cu mine, sau ai uitat acum 5 ani? Vezi? Deci funcționalitatea asta diferă în funcție de fiecare background pe care îl au partenerii, da? Istoricul fiecărui partener. Cum vezi să funcționeze cuplurile fără a se uita la butoanele acestea sensibile? Pentru că eu o spun după, da? Cum funcționez în cabinet. Da, apoi, bine, putem, evident, fiecare caz este un caz particular și caz unic și atunci când gelozia este doar unul din simptomele, când ei au venit cu relația în spongi și uneori relația nu mai poate fi salvată, atunci nu mai are rost să discutăm despre aceste metode. Dar dacă presupunând că am trecut de această fază și ambii parteneri doresc să lucreze la
la acest lucru, după prima etapă, care este conștientizarea, oamenii vor, într-adevăr, foarte mult să lucreze și m-am izbit foarte mult acele stereotipuri de genul așa sunt făcut, eu nu pot, așa eram, așa. Și atunci eu nu am căutat foarte mult, apropo de soluții, să analizez și să zic, păi uite, am vorbit 2 ani despre relația ta cu părinții și uite așa, și mama, și tatăl tău și de asta, pentru că am considerat că nu este util. Și am încercat să, după conștientizare, care evident este primul lucru, să lucrăm, să ne focusăm mai mult pe soluții. Și atunci, nu știu, pe gelozie au reușit să vină la cabinet la mine, nu știu, bărbați mai mult și nu cupluri. Ei fiind geloși? Ei fiind geloși, da. Soțiile. Ei fiind geloși, bine, au mai fost și, dar vorbesc de marea majoritate. Și atunci am căutat foarte mult să le canalizez, să le dau muniție, să spun, bun, ești gelos, de ce te temi? Păi mă tem că, bun, te temi de ce? Păi X e mai interesant. Păi da. Și atunci devino și tu mai interesant. Dacă ai energie, fă ce mai faci tu în afară de faptul că mergi la serviciu și te tolănești și, bineînțeles, 5 limbaje ale iubirii, dau suport, fac lucruri în casă. Bun, dar de ce te temi tu? Că e mai interesant. Păi da, când ai propus tu ultima dată o zi de, păi nu avem bani să ne ducem, păi eu ți-am spus să mergem în Zanzibar. Te duci la Bulgar, la Veliko Târnovo, lângă noi, dar când ai venit tu cu o idee, hai, acum ne urcăm în mașină și mergem să vedem Palatul Regal din Veliko Târnovo. Pentru că toată lumea se gândește imediat abstractiv. Păi nu, sunt soluții, nu am avion personal, nu-ți trebuie avionul personal țiriac, îți trebuie doar să vii într-o zi cu surpriza asta. Sau vin alții și spui, nu, că ceilalți, nu, eu nu mai arătăm chiar așa bine după 10 ani de relație. Păi te-am împiedicat eu să mergi la sală. Păi nu, că X îi acordă atenție. Păi da, acordă și tu, vină într-o zi în care spui, acum mergem la un spa și vreau doar să-mi povestești despre viața ta, problemele tale, că de când nu am mai auzit nimic. Și atunci pot să-și concentreze acel surplus de energie în lucruri concrete, care vor duce și la îmbunătățirea relației și la detensionare și la vor simți că fac ceva, pentru că lumea vrea să facă ceva și atunci asta poți să faci. Devino tu mai interesant, devino tu mai preocupat, devino tu mai fit, devino tu mai gentleman, adică unde vezi amenințări? Pe acolo, bun. Devino tu mai, până la urmă, cu cât îți șlefuiești valoarea personală, îți ridici indirect, partenera nu ar dori să te părăsească. De ce? Pentru că, păi stai puțin, cum să părăsesc eu soțul sau iubitul care este atât de atent sau care, uite, merge la fitness tot timpul, care face aceste lucruri și atunci îți ridici indirect această valoare și îți canalizezi energiile către. Sigur, nu e o soluție care rezolvă tot, dar măcar simți că începi să faci ceva, iar lucrurile astea se văd foarte clar și în îmbunătățirea relației, pentru că și partenerul simte că tu faci ceva pentru acea relație. Pentru acea relație. Foarte bine ai spus. Dacă îmi permiți, Teddy, dragă, vin așa și contracarez cumva ceea ce ai spus mai devreme prin următorul aspect. În momentul în care acei bărbați vin și cer îndrumări, noi nu le putem da decât un tablou, da, către care să se uite și apoi ei să decidă dacă pot merge la sală, dacă pot face și ei surprize inopinante sau să-și surprindă partenera, așa cum celălalt, gelozit, da, face, da, colega. Sau imaginație. Lasă că știu eu că în tramvai te crizești cu toți bărbații cu care te întâlnești, da? Cu mine nu mai râzi seara când ajungi acasă. Dar ce să vezi când acei bărbați sau acei parteneri, fie femei, fie bărbați, unii reușesc să pună în practică prin propria lor simțire, băi, da, ai dreptate. Băi, dar ce e așa de disgrațios să merg la sală? Merg la sală, că îmi place. Oricum îmi place. Dar uite, vezi că n-am prioritizat treaba asta niciodată. Și merg pentru că simt. Dar ce te faci cu
acei parteneri care merg doar ca să atragă atenția și o fac mecanic, fără a simți și devin din ce în ce mai neîmpliniți, nemulțumiți pentru că fac lucruri doar ca să mențină acel cuplu. Înțelegi ce spun? Trebuie să-și găsească, este foarte clar că trebuie Asta să cu găsească calea lor. Nu, bine, într-adevăr, adevărat nu folosesc trebuie, dar ce înseamnă calea lor? Poți să fii fit fără a merge la sală, poți să fii fit mergând cu bicicleta la serviciu, mergând la not, mergând la... Cum își identifică oamenii aceste noi lucruri de a face altfel sau așa cum el crede, ea crede în mintea ei, a lui, că este partenera atras de către altcineva din afara cuplului și să pună și acel om în practică pentru că își imaginează sau că partenera îi reproșează, da, uite, tu nu te duci la sală, da, uite ce burtă ai. De ce nu te duci la sală? Să fii și tu ca alți bărbați, mai atrăgător, mai fit, mai cum ai zis tu. Și omul ăla să meargă de dragul ei, dar doar atât, și el din ce în ce să fie mai nefericit. Da? Ce se întâmplă acolo? Că omul ăla, dacă ar fi vrut și dacă ar fi simțit, Teddy, că aici vroiam să ajung, ar fi făcut treaba asta înainte ca partenera să-i reproșeze sau să-i aducă în față modul acesta de dorința aceasta. Da? M-aș simți și eu atrasă de tine mai mult dacă ai începe să ai grijă de tine, de viața ta, de corpul tău, de cum trăiești, cum mănânci, ce mănânci, când mănânci, la ce oră mănânci. Cum să mă simt atrasă de tine dacă tu nu ai grijă de tine? Semnalele acestea crezi că pot pune pe picioare o listă de soluții pentru acel partener de adevăratelea? Revin. Noi am pornit... Nu l-am blocat deloc. Ca idee, încerc să contracarez. Să lupta, știi? Începem de la ABC. Ce propovăduim noi în toate emisiunile. Da, nu putem să facem un logo de 5 minute înainte de fiecare emisiune, dar propovăduim cunoașterea valorilor, valori comune, pentru că dacă nu, relația nu are cum să țină. În momentul în care într-unul din valorile fundamentale a partenerului, un partener are valoarea de a arăta bine și celălalt, nu-mi pasă cum arăt, dar e îndrăgostit de sufletul meu și nu contează cum arăt. A devenit pe parcurs. Hai să vedem așa. A devenit pe parcurs, s-a schimbat în rău omul ăla. Da, ok. Deci, ce faci? Nu, în momentul în care există o ciocnire mare între valori, nu știm dacă există soluții. E ceea ce am discutat noi în emisiunea de terapie de cuplu, că terapia de cuplu nu este o terapie care menține cuplu. Terapia de cuplu este o terapie care ajută partenerii să înțeleagă ce își doresc și dacă ei mai pot continua în acel cuplu sau nu. Ajungem în alte extraordinar, da. În cu totul alte locuri. Deci nu există un panaceu, acel panaceu, pentru că foarte multă lume, domnule, eu am avut probleme cu bila, m-am dus la chirurg, mi-a scos bila. Eu am avut probleme cu stomacul, m-am dus la chirurg și mi-a reparat stomacul. Ei, lucrul acesta nu se întâmplă în relația de cuplu. Am venit la chirurgul relații de cuplu și ăsta a operat, a țesut, nu știu ce, și a zis, gata, mergeți, am operat relația de cuplu. Dar dacă vorbim de partenerii care doresc să-și continue relația, care au oarecare valori comune, un fundament comun, putem încerca să lucrăm. La cei care nu doresc, este ca și motivația, până la urmă și motivația individuală. La pacientul, beneficiarul care nu dorește și a fost adus acolo cu cătușe, că a fost adus de părinți că e adolescent, că a fost adus de serviciu, că nu performează și au dat coaching, că oamenii aceștia aduși nu vor coopera. Nu există acolo mari șanse de succes. Așa și cuplu, în momentul în care se lucrează doar pe dorință. Pe dorința de ce? De a păstra cuplu, de a face lucruri. Și atunci, într-adevăr, există și soluții. Unde vorbim deci deja de o prăpastie între cele două valori, între setul de valori a cuplului, a membrilor cuplului, ceea ce își doresc, nu întotdeauna putem să facem ceva.
Ce te faci atunci când e minunat cum ai prezentat? Pentru că terapia asta aduce, asta scoate în față, da? Faptul că au identificat împreună problema, dificultatea prin care ei doi trec, gelozia e de vină, batovina. Da? Ce facem, cum funcționăm de acum încolo? Pentru că amândoi ne dorim să continuăm. Depistând lipsa de concordanță între aceste valori, da? Criterii de a funcționa, să spunem, împreună, și ei depistează că nu sunt acolo și că nu rezonează după o căruță de ani. Ce fac oamenii ăștia? Pentru că ei funcționează deja sub conștientizarea acestei gelozii de ani de zile și ei încă își doresc să continue, deși conștientizează și faptul că au trăit într-o nesănătate emoțională, psihoemoțională de atâția ani de zile. Și totuși își doresc să mai continue. Ce îi ține pe acești oameni? Revin, nu m-aș hazarda în analize dacă îi țin niște Păi ei vin la noi. lucruri, da? Exact, dacă îi țin în comun faptul că au reușit să acumuleze 10 proprietăți și nu vor să le împartă, sau îi țin în comun faptul că din relația respectivă își extrag niște beneficii pe care ei nu le văd. Da. Că și în relațiile unde există abuz și în relații există și beneficii. Altfel oamenii n-ar fi în relații. Punct. Beneficii de ce tip? Excludem părțile materiale, excludem copii, excludem absolut sau obișnuit cu acel obișnuință. Pattern, doresc, adică, nu știu, le place femeia, exact, le place cu urlete, injurii, cu acuze. Exact, că tot noi ne împăcăm, dar tot noi ne certăm. Asta spun, motivele pot fi 1001 de motive. Cum lucrăm la niște soluții ca să fie funcționale? Pentru că eu nu critic absolut nicio relație care este funcțională. Pentru că, să fim serioși, noi am văzut... Păi nu, oamenii ăștia vin la noi și spun, noi nu suntem funcționali. Da? Da, dar noi putem ajuta, dacă ei își doresc, să găsească modalități de a deveni funcționali. Cum? Nu știu, comunicând. Vă faceți un tabel, vă sunați la 3 ore, dar sunteți de acord să răspundeți unul altuia ca să vă vedeți, să comunicați, să conștientizați, soția conștientizează sau invers, că un partener conștientizează că celălalt este gelos și spune, uite, nu mi se pare normal, dar eu îți dau voie să te uiți în telefonul meu. Eu nu știu ce. Lucruri, adică, practic, pentru că nu există aceeași soluție pentru două cupluri. Dar dacă doresc să identifice împreună soluții, pornind de la faptul, de la conștientizare, se pot găsi soluții. Soluții, cum să spun eu, mulate pe arhitectura cuplului, educație, nivelul de educație, vârsta, unde sunt, unde... Să vadă aceste carențe, de fapt, Teddy? Păi, totul pornește la conștientizare. Nu sunt dispuși, romana a fost construită într-o singură zi, dar conștientizarea e un pas, dorința de a rămâne al doilea pas, da, pot să fie dispuși de a face și alți pași, de a găsi modalități prin care cât de mult mint oamenii, Teddy, pe ei înșiși, astfel încât să refuze alternative ce ar putea surescita maxim creierul lor, astfel încât cu adevărat să renunțe la modul în care au funcționat până acum sub forma de dependență și să recunoască cu adevărat care le este valoarea, da? Și cât de bine mai pot funcționa echilibrat, sănătos, așa cum își doresc ei, da? Împreună. Și oare se recunosc unul pe celălalt? Își recunosc cu adevărat ce-i ține? Nu aș folosi că până la urmă și dependențele, dacă ele sunt conștientizate și una peste alta sunt funcționale, nu le-aș
i-aș condamna. Deci, odată cu vârsta, noi avem foarte mult tendința asta de a pune în 0 și 1, dar evoluând foarte mult ca societate, deschinându-ne mult, am devenit la forme diferite de conviețuire. Chiar am avut o doamnă în cabinet care îmi spunea, eu am o singură condiție de la soțul meu pe care am pus-o, seara, noaptea să fie cu mine acasă și eu nu mai refuz, am renunțat să-l mai întreb ce se întâmplă în timpul zilei. Deci e o formă de conviețuire. Adică, practic, au ajuns la concluzia, puteau să ajungă la concluzie, eu vreau să te verific în fiecare minut sau dacă am aflat ceva ne despărțim, sau eu nu vreau să știu, da, seara la ora 10, 9, 10, în fiecare seară ești acasă, punct, nenegociabil, în rest însă nu te întreb. Sunt foarte multe forme de conviețuire. Ideea este amândoi să fie de acord, amândoi să înțeleagă plusuri și minusuri și dacă doresc să continue, nimic nu e de condamnat. Cât timp este agreat, cât e o structură, pentru că foarte multă lume pornește la aceste idei 0-1. Păi eu dacă aflu că m-a înșelat, în clipa aia se termină tot. Sau eu dacă... Nu există. Unii au anumite configurații, alții nu. De ce să amestecăm? Fiecare cuplu este separat și ideea este de a găsi o formă funcțională, de a... Chiar uite, tot că am vorbit foarte mult de reality show americane, era la un moment dat o formă de familii de 3 oameni. Relații de 3 oameni, pentru că nu există familia încă nici în Statele Unite, nu este definită, căsătoria este definită ca o relație între 2 oameni, chiar dacă sunt de același sex. Dar existau acele, aș spune poligamie, dar relații multiple în care existau în general, erau mai multe cele formate dintr-un tip sau 2 tipe, dar exista și relație dintre o doamnă și 2 domni. Ideea era următoarea, ca să-și arătau niște reguli de conviețuire, noi am mai avut am și vorbit despre asta, sunt foarte atipice și foarte rare, pentru că nu oricine poate susține o asemenea relație, dar să fim conștienți că ele există. Și au stabilit niște reguli clare, așa, au fost acceptate, a doua persoană, de obicei cuplu trebuie să agreze amândoi, referitor la a treia persoană, în orice a treia persoană e agreată, pentru că există o anumită sită, dar în anumite condiții există acest lucru. Deci nu mi se pare că ar fi ceva de condamnat, dar oricum, astea sunt niște cazuri foarte rare, dar chiar și la 2 persoane există sau oameni care spun, uite, stăm împreună, dar mai lasă-mă o săptămână, vreau să fiu singur, să merg la pescuit, lasă-mă în pace. Nu neapărat că te înșel cu ceva, te înșel cu peștii, dar fiecare își marchează anumite lucruri de care simte că are nevoie și asta este. Iar celălalt partener poate să le înțeleagă sau nu. Dacă poate să le înțeleagă și poate să găsească o formă funcțională, chiar ajutați de la un terapeut, este foarte bine. Dacă nu, din nefericire, se vor despărți. Da. Despre tipul de decizie, da, pe care cei 2 partenerii reușesc să o ia pentru ei ca și cuplu, te întrebam mai devreme. Cât de mult acceptă fiecare individ că are lucruri de reglat acolo la el, nu este vorba despre cealaltă persoană. Faptul că pe mine mă face să simt gelozie. Da? Cât de mult acceptă gelosul, da? Că este vorba despre el, ci nu despre celălalt. Pentru ca acea decizie ulterior să fie una corectă, onestă, echilibrată pentru amândoi, indiferent despre ce tipologii descoperă că ei au, diferite de a percepe viața de cuplu, da, relația de cuplu. Pentru că acolo ajungem din nou la ceea ce ți-am spus eu. Sunt oamenii pregătiți să dea față în față cu adevărul sau ce îi face să continue într-o minciună? Pentru că, de fapt, este vorba, din punctul meu de vedere, despre o minciună acceptată, cunoscută, recunoscută și apoi acceptată de a continua relația, deși se știe clar că acea persoană nu este așa. Da? Și totuși accept, gata, nu mai sunt gelos pentru că ai făcut lucrurile alea, dar de fapt eu
la bază... Până la urmă e o diferență și între parteneri, între nivelul lor de educație, dezvoltare personală, dorință de a, cu ghilimele, a săpa la adevăratele motivații, dar revin din experiența proprie, după partea asta de conștientizare, partea de dezvoltare personală este oarecum dificilă și atunci prefer ca în cazul obiceiurilor, cultivarea obiceiurilor bune și mai mult decât criticarea și analizarea celor proaste. Pentru că e foarte greu doar prin analiză și critică ca obiceiurile proaste să se corigeze. Bun, ești conștient de acele, cu ghilimele, obiceiuri proaste însemnând și modele emoționale dobândite în copilărie proaste și partea asta de dependență și bun. Dar cu cât te concentrezi la pe ce vrei să pui în loc și îți canalizezi energia în loc de a te gândi ce am mai descoperit și a venit la următoarea ședință, dar m-am amintit o amintire din copilărie, că de fapt și tatăl cu mama, și mama cu tatăl, și e normal și să cauți tot timpul acele justificări care nu spun că nu ar exista, dar e foarte dificil să intri în lumea asta a interpretărilor, pentru că este o lume complexă, uneori și terapeutul greșește și poate să arunce niște interpretări. Deci e o lume foarte, foarte complexă și atunci partea asta de terapie adleriană care se concentrează pe eficiență, pe un 20-30 de ședințe în care noi am dorit ca pacientul sau pacienții să plece fericiți și poate să vină cu altă problemă sau la alt nivel, da, pe problema respectivă, adică nu căutăm să inducem dependența de terapeut. Ce mai interpretăm astăzi? Că suntem de 2 ani, suntem în analize și după 2 ani tot mai descoperim detalii. Nu, e mai mult o focusare pe noile obiceiuri pe care noi am vrea să le cultivăm. Și mai mult și în timp vor vedea că și partea, în momentul în care tu te concentrezi atât de mult pe noile obiceiuri, vei vedea că cam mai renunți la cele vechi. Bun. Aș vrea să încheiem prin a scoate la lumină, așa, în calea cuplurilor ce se confruntă cu gelozia, da? Și nu este deloc confortabil să trăiești cu treaba asta. Și aș scoate la lumină aspecte despre care tu ai vorbit toată întâlnirea asta, că nu mergi atât de mult în zona de cauzalitate și că mergi în direcția de a găsi soluții și sunt în acord cu tine. Ce mai pot spune eu este că un om nu poate fi de acord de aici înainte, și asta să însemne restul vieții, în ceea ce înseamnă punerea în practică a soluțiilor identificate dacă eu nu le simt. Da? Și atunci este nevoie mai degrabă să mă uit către mine, să mă cunosc bine pe mine, să-mi cunosc motivele care mă trigăruiesc atunci când apare gelozia și apoi să accept treaba asta, că face parte din mine și să învăț mai degrabă să o gestionez și toate acele sensibilități, da, care mă fac pe mine, gelosul, da, să sar în capul partenerului, să-mi gestionez echilibrat, cu acceptare că sunt de la mine aceste porniri și că nu este vorba despre partener sau parteneră. Și să învăț să lucrez treaba asta la mine în timp și să acționez altfel decât am acționat până acum, conștientă, fiind de toate butoanele mele sensibile depistate, ulterior recunoscute. Da, recunosc că atunci când este în preajma unei femei frumoase, da, mi se aprinde gelozia în cap așa precum un felinar. Ce spune asta despre mine? Că am de lucrat, recunosc, da, mă aprind, da? Spune femeia în cabinet, mă aprind.
Asta spune despre mine că accept că nu sunt mulțumită cu mine. Ce pot să fac pentru treaba asta? Să lucrez la stima mea de sine, da? Să lucrez la încrederea în feminitatea mea. Care este relația cu feminitatea? Ce cred eu despre feminitate? Care sunt credințele transmise din generație în generație? Ce reprezintă femeia? Ce a reprezentat femeia în familia ta? Dar în familia ta, da? Modul în care acești oameni ajung să se uite dintr-un alt colț, da? În felul acesta, și nu doar acesta, doar că asta este metoda pe care eu am găsit-o ca oamenii să reflecteze atunci când sunt pregătiți, acei oameni care sunt pregătiți, da? Să reflecteze asupra dinamicii de dinainte în baza a ceea ce îi trigăruia, să accepte că este despre ei și dacă nu e despre ei, sunt acele tipare despre care tu vorbeai, diferențe de valori și așa, și atunci ori dăm mâna și ne luăm la revedere, ori stăm în continuare și ne strângem de gât că avem iahturi, mașini, mai știu ce clădiri, da? Care sunt motivele pentru care stăm. Dar când nu sunt factorii aceștia și identificăm clar că este vorba despre noi, despre lipsa noastră de creștere interioară și evoluție personală, este de lucrat acolo. Și cine dorește și cine poate se angrenează în acțiune, cine nu, va face un pas 2, 3, al patrulea, ori oamenii ăștia abandonează, da? Ori abandonează relația, ori reprezintă acele 3 zile din povești. A făcut doamna așa, da? A ținut 3 zile. La povești. Minunat, hai să vedem. Nu este perfect ceea ce ai spus, pentru că, într-adevăr, primul lucru este, până la urmă, baza noastră teoretie nu e atât de complexă. Cunoaște-ți valorile, cunoaște-te pe tine însuți, cunoaște cum reacționezi și în momentul acela poți discuta și cu partenerul, pentru că nu este nicio rușine să-i spui slăbiciune și faptul că ai anumite slăbiciuni, pentru că niciun partener din viața reală nu se așteaptă să fii perfect sau perfectă, pentru că este utopic. Și atunci este mult mai bine să-i spui, uite, eu am, nu știu, un nivel nu neapărat doar de gelozie, de frică foarte mare, de furie foarte mare, de trist. De ce? În diferite cauze. Și atunci, împreună, el poate să fie un suport. Dar exact cum ai spus primul lucru, ai conștientizat tu. Știi cum să le gestionezi. Știi că ai carențe în zona respectivă, după care, evident, urmează discuția cu partenerul. Uite unde am probleme. Nu putem să găsim și soluții, să comunicăm, să ajustăm, să facem, să dregem. Și, evident, partenerul poate veni, dar dacă tu ești conștientă și tu știi și partenerul poate veni în sprijinul tău și să spună, da, uite, am înțeles și când sunt în prezența colegei mele foarte frumoase, pot din când în când să te mai sun de la sau când întârzi într-o ședință, să-ți dau un mesaj frumos sau să te integrezi și pe tine ca să vezi că nu te-am uitat și mă gândesc și la tine, pentru că îți înțeleg temerile. Dar în momentul în care persoana respectivă nu se înțelege, nu-și cunoaște valorile, nu-și cunoaște trigger-urile, nu-și cunoaște problemele, evident manifestările par așa din cărți. Că deodată, așa, din senin, s-a stârnit o furtună. Și chiar partenerul se uită uimit. Stai puțin, lucram la un proiect cu colega mea și când am venit acasă am găsit o cascadă de țipete, urlete, răcnete. Pentru că nu au vorbit dinainte de probleme, pentru că poate și partenerul ar fi spus exact ar fi găsit o mână, știi ceva, nicio problemă. Când lucrez cu colega mea în echipă, că amândoi lucrăm, te mai sun, te mai așa, sau poți să vorbești și tu cu ea, sau te integrezi și pe tine. Dar dacă când au venit acasă, deodată au găsit explozia, sigur că este foarte greu să facă față, pentru că foarte multe lucruri sunt inexplicabile pentru celălalt. Dar cum se simt partenerii oare care propun ei de la ei treaba asta pentru a-l conforta pe cel gelos? Există lucrul ăsta, dar primul lucru este exact ceea ce ai spus tu. Cel gelos a venit și a spus, da, am probleme, recunosc că până la urmă e ca și cu, nu știu, alcoolul, mâncarea.
drogurile, am probleme. Ăsta e primul pas. Cu ce? Cu alcoolul. Ajută-mă și atunci poți să stabilească împreună. Da, nu te atingi de alcool. Eu îți iau alcool și eu îți iau alcoolul din față. Și eu îți iau... Exact. Deci este mai degrabă de ajutor, Teddy, ca soluția să nu vină din partea celui care este gelozit, ci mai degrabă din partea celui care își recunoaște și își acceptă gelozia, că o are și că funcționează în baza ei și să spună cam de ce ar avea nevoie astfel încât să nu se mai confrunte cu gelozia? E vestita întrebare, cine a fost primul ou sau găina? Eu cred că dacă... Adică tu dacă mi-ai spune mie, da, în urma unei recunoașteri de ceva, de orice, și dacă tu ai venit către mine cu o soluție direct, aș avea tendința să resping. Știi de ce? Pentru că nu vine pe nevoia mea. Revin, de asta oamenii vin în terapie, comunicăm, găsim soluții, se găsesc, dar soluțiile vin pe acea dorință de colaborare, cooperare, comunicare și... Da, dacă adică pentru tine ar însemna, dacă eu aș spune nu mulțumesc, n-am nevoie de tipul ăsta de ajutor, ar însemna, nu vrei să lupți pentru cuplul nostru, că vrei să continui cu gelozia. Da, și eu aș spune așa, degeaba îmi spui că mă suni când ești cu colega ta, că eu în continuare voi fi geloasă. Pentru că este soluția găsită de tine. Asta înseamnă că tu n-ai nicio problemă să mă suni când ești cu colega, deci poți să vorbești cu oricine, oricând și să fii cu ea, că eu știu că foarte bine că ai o relație cu ea. Da? Vezi cum pătrunde gelozia și prin iluzie, prin imaginație, îi pune în cârcă omului care săracul de el a găsit soluția. Da? Este o boală. Putem vorbi despre patologic atunci când se duce e început în extrem. În momentul în da. care vorbim de orice extremă e patologică, orice emoție. Nici nu se pune problemă. Dar până într-un anumit lucru se pot gestiona, pentru că soluțiile, revin, pot fi găsite. Sunt soluții la care noi poate nu ne gândim. Poate vine odată o propunere de cineva, păi de colega aia ta blondă care e... Bun, hai să ieșim o dată împreună, știi că și ea e căsătorită, hai să ieșim împreună cu soțul ei și au și cu 2 copii și noi avem unul, hai să ieșim o dată cu toții și hai să vezi și s-ar putea în momentul în care te lămurești. Vezi că persoana respectivă are și ea un soț pe care îl iubește, are 3 copii, voi aveți unul, lucrurile se deschid și s-ar putea să vezi că nu există un fundament, că toate scenariile pe care le faci, că în momentul în care ei lucrează au 1001 posibilități de a comite un adulter, poate nu sunt, că poate și colega are o relație destul de trainică, cunoscându-l și pe soțul ei sau pe partenerul ei, deci sunt foarte multe soluții. Nu există o singură soluție. Aceea de din 10 în 10 minute îți dau telefon ca să verific. Deci nu asta este soluția. Dar în momentul în care exact, s-ar putea să ajung la niște concluzii, pentru că multe probleme vin și din necunoaștere. Pentru că exact ceea ce ai spus tu, noi aruncăm supoziții. Vezi ce blondă, vezi ce bine arată, sigur ești atras de ea, sigur e mai tânără, sigur, dar în momentul în care tu, nu știu, dau un exemplu, cunoști pe soțul ei și pe copiii ei și vezi ce bine se înțeleg și poate spui niște întrebări, să puțin, dar poate doamna asta, chiar dacă e blondă și frumoasă, se gândește la fiecare 10 minute cu cine îl înșel eu pe soțul meu. Dar ca să ajungă acolo, gelosul are nevoie de foarte multă muncă cu el însuși. Știi? Despre asta vorbim. Exact, pentru că partenerul nu poate face munca asta. El poate veni în sprijinul tău. Dar dacă tu nu te ajuți pe tine, nu are el cum el vine poate să te ajute. Dar dacă tu nu conștientizezi că ai o problemă, după ce nu conștientizezi că ai o problemă sau nu vrei să lucrezi la ea, conștientizezi, vrei să lucrezi, dar nu dorești să depui toate eforturile și nu are nimeni cum să le facă pentru ei, ca și în orice alt lucru. Este bună negocierea în gelozie? Negocierea soluțiilor? Absolut, e vitală, dar ca să ajungi la negocierea soluțiilor, gelozia fiind cu atât de multe componente subconștient,
trebuie, exact cum ai spus, foarte mult lucru tu cu tine. Ca să ajungi să știi în discuția cu partenerul, nu vreau cum să pui problema, iar și partenerul va observa eforturile tale de a recunoaște că ești gelos sau geloasă, de a lucra cu tine, de a căuta soluții și le va aprecia mult mai mult decât dacă vine cineva care pornește la primul. Eu n-am nicio problemă, eu nu așa, dar eu vreau să știu, eu vreau să te verific, pentru că nu... Este dominație, control, da, nesănătate. Și care va da imediat naștere la mecanisme de apărare, pentru că e normal, cum vedem și noi, cum se joacă Trump cu tarifele, în momentul în care tu spui nu știu cât, și partea cealaltă, în momentul în care spui negociere, partea cealaltă spune și ea negociere, în momentul în care spui nu mă interesează război, eu sunt cel mai puternic, eu așa vreau, evident, reacția este, păi da, dar eu vreau invers. Da. Reacție normală. Exact cum și noi am parcurs această emisiune și eu am fost omul care a contracarat treaba asta, pentru că oamenii duc ce am creat noi acum e o joacă. Dar am întâlnit foarte multe cazuri, Teddy, în care gelozia a lucrat atât de diabolic până când s-a ajuns la pierderea de vieți. Da? Oameni care au funcționat în amenințări ani de zile, sub egida amenințărilor, ei au supraviețuit ani în șir și s-au îmbolnăvit. Da? Somatizarea a fost mic copil, pe lângă alte cazuri care au pus capăt vieților. Da? Și, din păcate, acolo erau și copii și nu au știut când să spună, când să accepte cu adevărat stop, gelozia ne omoară, da? Și hai să ne separăm, să ne creștem copii. Chiar nu știu când, pentru că întâmplător mă uit și un social media pe dating, chiar nu știu când și cum această teorie și acest punct când vorbim de red flag. Pentru că, pe de o parte, noi spunem că dinainte sunt oameni care nu ar trebui să fie în acea relație și se vede la o poștă. Pe de altă parte, nici nu pot să exagerez de la prima întâlnire sau de la a doua întâlnire orice să fie red flag. Pentru că există acele două extreme. Fiecare trebuie să găsească echilibru. O extremă ar fi ca oamenii să nu-și verifice deloc potrivirile, valorile și să intre frumos în relație din diferite motive, deși acele erau mai mult înainte, că ai să rămâi nemăritată, că uite-te mă, și tu la tine, cine te apă? Și atunci, cu oricine, hai să facem o relație. Și după aceea se descopere că din start nu aveau ce să caute în acea relație. Da. Pe de altă parte, există și acea tendință pe care o văd acum, imediat orice este red flag, în sensul, toată lumea este toată lumea. Multă lume este foarte înglodată în acele stereotipuri și imediat cum intră la întâlniri, cine vine, ce are cămașă colorată, nu-mi place, cămașă colorată, nu știu ce, lucrează unde, ăștia din IT sunt nu știu cum, nu, ăștia pe banking nu știu ce a zis, că plătește el, plătește el, plătește el, adică totul e, din orice se caută red flag-uri și motive. Nu, trebuie să fie un echilibru între, exact, potrivirea e, păi nu, că nu a spus nu știu cum, păcetor, nu ne potrivim. Deci, nu știu chiar unde fiecare își trage linia de demarcație între a vedea totuși că asta ar fi ideea, dacă au valori comune, dacă se potrivesc, dacă ceea ce își doresc e cât de cât similar, sau partea cealaltă unde fiecare ping-pong este de când ești la întâlniri. Păi de 3 ani și păi dacă imediat în 2 minute ai desfințat pe oricine că ai văzut, nici măcar n-ai avut răbdarea de a mai continua, de a mai sesiza, imediat ai nu, deja am bifat 30 de nu-uri. Îl așteaptă în continuare pe Făt Frumos, cu siguranță. Sau pe Ileana Cosânzeana, dacă... Da, este imaginarea care nu există. Da, nu există. Doar că, știi, de data asta chiar încheiem. În nota despre care tu ai vorbit și ai pomenit de fiecare dată, și anume
cunoașterea de sine și acceptarea este cea mai bună variantă. Aș spune într-o formă ca asta. În momentul în care noi ajungem cu adevărat să ne respectăm sufletele noastre, nu pe ale celuilalt, mai înainte de toate să-ți respecti sufletul, adică să-l auzi, să te accepti așa cum simți, în funcție de ce gândești, de cum hotărăști să acționezi în viața ta și să accepti că tu ești ăla, da? Și să fii bine așa cum ești, tu cu tine, iar cel care ești tu să nu producă răul acela dezastruos în jur, da? Față de cei dragi. Ești acceptat așa cum ești, nu tolerat, ești iubit, ești apreciat, așa cum și tu o faci cu tine, fără ca cei din jur să fie forțați de către tine să te aprecieze, să te vadă, să te iubească, ci tu să fii ok cu treaba asta, dacă nu te apreciază, dacă nu ești plăcut, da? Dar nu le faci rău până unde să ajungi să atentezi la viața lor, pentru că așa trebuie să funcționezi tu și cu ceilalți. În momentul în care reușiți să fiți bine voi cu voi și să vă acceptați voi pe voi așa cum sunteți, este pasul principal pe care un partener, o parteneră îl poate face în relația de parteneriat, pentru că doar așa vei reuși să-l accepți și pe celălalt așa cum este el, dacă vă potriviți pe aceeași tipologie de valori plus minus, da? Nu cu bife ca la rețetarul medicului, da? Miligramele pe fiecare medicament să fie respectate, că altfel, da? Nu corespunde. Nu suntem acolo. Da? Învățați, oameni dragi, să vă acceptați așa cum sunteți și să vă apreciați așa cum sunteți și că tot ceea ce ați pus mai de preț în voi, în interiorul vostru, este despre puterea și capacitatea voastră de a relaționa cu voi, iar asta va reflecta ulterior în relațiile cu ceilalți. Și să fii singur o perioadă nu este ceva tragic, pentru că e o perioadă în care te cunoști, te poți cunoaște, te poți echilibra, chiar și după o relație eșuată, să fii singur o perioadă chiar mai lungă nu este nicio tragedie, pentru că înveți să te cunoști, înveți ce-ți place, înveți să fii echilibrat, pentru că un partener îți aduce plus valoare, nu îți aduce, nu e o compensare, exact cum ai spus, bifele, eu nu sunt la partener, am nevoie de aia, adică mașina mea nu merge, dar partenerul trebuie să-mi aducă 2 roți de rezervă, un ambreiaj și 3 frâne, pentru că împreună să facem mașina. Nu, mașina ta merge foarte bine, dar un partener te poate potența, îți poate aduce anumite lucruri și nu este nimic în neregulă să fii singur o perioadă, poți să fii și singur o perioadă mai mare, nu înseamnă că deja s-au bifat X-urile cu viață neîmplinită, viață ciudată, pentru că fiecare are timpul lui de echilibrare și fiecare are nevoile lui de a găsi, de a vedea și stilul propriu de a acționa și cred că acea parte grăbită de trebuie să faci așa, trebuie să faci nu duce la nimic bun și nu poate să ducă la... Sigur că noi suntem pro-relații, pentru că oamenii în relații trăiesc mai mult și au o calitate mai bună a vieții. Sigur că noi suntem pentru menținerea relațiilor. Sigur că aceste lucruri nu trebuie să devină o dictatură. Cine ești? Ai relația? N-ai relație. De ce n-ai relația? De ce... Adică babele acelea de la nuntă sau din sat care ești căsătorit. De ce nu ești? Ai copii? De ce nu ai copii? De ce ești așa? El bifează toate X-urile societății. Nu e nimic în neregulă, nu e nimic cât timp fiecare este fericit și funcțional. Extraordinar. Mi-a plăcut întâlnirea de astăzi, discuția noastră despre ceva despre care oamenii vorbesc cam la tot pasul
și mi-aș dori ca pe viitor să ne scrieți și voi, dragi prieteni, cei care ne urmăriți, cam ce subiecte ați dori să dezbatem, să avem, să punem în discuție. Pe adresa emisiunii o găsești în linkul de mai jos, de subtul titlului emisiunii. Așadar, cheiem aici întâlnirea noastră. Psihologia în viața ta poate avea mai multe nuanțe, nu doar de alb și negru. Dați-vă voie să aveți voie să cunoașteți și partea gri a vieții și să fiți împăcați cu asta atâta timp cât reușiți să fiți blânzi cu sufletele voastre. Vă îmbrățișez cu drag și cu sufletul și vă aștept săptămâna viitoare tot aici la Psihologia în viața ta pe Tele7 ABC în fiecare duminică de la ora 18. Toate cele bune! Vă mulțumim!